Salutare, astăzi vă voi arăta cum să reglați ambreiajul la Toyota Aygo, Peugeot 107, Citroen C1. Ambreiajul are o rotiță de ajustare, este undeva, nu știu dacă se vede, sub chestiile astea două de la timonerie. Eu o să dau jos bateria, suportul de baterie, ca să am acces mai mult. Haideți că o să revin cu filmuleț să vedem cum. Deci după ce dăm jos bateria, mai are suportul de baterie aici, două șuruburi cu 103. Îl dăm la o parte și avem acces foarte ușor la reglajul ambreiajului. După ce am dat suportul la o parte, reglajul se regăsește aici, sub astea de la timonerie. Aici are o rotiță. După cum se vede, el a mai fost strâns, acum o să încerc să-i dau drumul, să vedem dacă tot e ok, ca să se apropie placa. Și acum haideți să vedem ce am făcut. Deci poziția pedalei este la fel, numai că să vedem cum ține ambreiajul. Am treptante și deja ambreiajul ține foarte jos, el ținea sus de tot. Perfect.